Băieți și fete, astăzi ne vom uita la cele mai creepy desene făcute de copii mici. Ați auzit foarte bine, frați și surori, numele meu este Mariusiancu și bine v-am găsit la un nou episod foarte horror la mine pe canal. Asta este partea a treia de la cele mai creepy desene făcute de către copii mici. Nu știu, fraților, dacă știți, însă am mai făcut acum aproximativ un an de zile două videoclipuri în care ne-am uitat la cele mai creepy desene pe care le-au desenat copiii mici, plus poveștile din spatele lor. Ei bine, fraților, astăzi facem partea a treia și am găsit pe TikTok zeci de desene horror făcute de micuți, fraților. Adică, băi, e foarte, foarte creepy situația. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like și să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul. Și hai să vedem care-i treaba. O să vedeți că prima dată o să apară desenele, o să ne dăm noi cu părerea și după o să vină și explicația la unele, da? Deci, bă, vă zic, e foarte, foarte horror. Eu tot așteptam să scoată băiatul care a scos și celelalte două episoade cu, desene de-astea făcute de copii mici. Așteptam să scoată partea a treia, însă nu știam că pe TikTok sunt zeci de desene de genul. Hai să vedem care-i treaba, let's go. Deci dăm cu... Mamă, stai că am dat mai în față, dăm cu băiatul ăsta. Hai să vedem. Let's go. Creepy Children Drawings. Ok, ăsta e primul desen. When you're cut up while you're sleeping. Ok, nu înțeleg ce copil desenează așa ceva, fraților. Desenează un om, da, care omoară pe altul când doarme. Bro. Băi, ce lume trăim, băi și fete, ce lume trăim. Dear Valerie, get out of my life. Dragă Valerie, pleacă din viața mea. Bă, și voi vedeți, gen, aici este corpul lui Valerie, aici este capul ei și aici e un topor, băi. Băi, fraților, ce lume trăim, man. Bă, ce-s astea? Why can't daddy see her? De ce nu poate să o vadă tati? Bro, bă, adică, gen, amică vede monștri. Bro, ce-i asta? What, man? Best friends. Da, sunteți cei mai buni prieteni. Tu și un monstru ciudat. Mamă, fraților. Mamă, nu știu ce aș face dacă copilul meu ar face genul ăsta de desene, bro, m-aș panica grav. Ok, și acum fata asta ne explică. Prima, why can't daddy see her? 3 kids' drawings with disturbing backstories. This was drawn by a girl whose father was very angry at her for always waking up in the middle of the night, saying there's a monster in her room. Ok, deci acest desen a fost desenat de către o fetiță a cărei tată era foarte, foarte nervoasă pe ea, pentru că aproape în fiecare seară, în mijlocul nopții, se trezea din somn și zicea că este un monstru la ea în cameră. Then she drew this with the words, why can't daddy see her? And if we zoom in, we'll see a creature with long black hair, long claws and glowing red eyes. Da, și dacă dăm zoom, vedem creatura asta, fraților, care e super, super ciudată. Și că nu știm, fraților, dacă ăla a fost vreun ăsta care a intrat peste ei în casă noaptea, vreun stalker sau ceva și mai sinistru. Al doilea desen pe care să ni le explice doamna asta e desenul ăsta, bro, what? This was done by a girl who was asked to draw her imaginary friend. On the left side she... Oh, bro, a fost deci de către o fetiță care a fost rugată să-și deseneze prietenul imaginar. Drew herself, which looks pretty normal, but on the right side we see her imaginary friend doesn't just have 2 arms. It has 10 arms and its head is detached from its body, and its face looks like some kind of dark portal. Bro, și efectiv, fraților, ăla era prietenul ei imaginar care avea 10 mâini. Oh my god, ia uite și asta cu Valerie. Mamă, deci bă, mi se par astea super interesante. Nu știu de voi. Oh, bă, puteam să jur. Deci n-am vrut să zic, însă m-am uitat la astea și puteam să bănuiesc cine este Valerie. Este babysitterul, eram sigur. Chiar voiam să zic că este babysitterul, dar am zis să nu vorbesc în necunoștință de cauză. Se pare că acest copil care a făcut asta nu prea-i plăcea de Valerie. Sora Valerie, nu știu ce-ai făcut, dar l-ai făcut bine, știi ce zic? Dear Valerie, get out of my life. Showing an axe, Valerie's head on the ground and the body still standing. Bro, uitați-vă. Drawings by kids that were extremely creepy. Ok, bun, și acum arată... Bun, deci, fraților, aia a fost doamna care ne-a arătat desenele și acum vine următorul care ne arată alte desene. Ok. Bă, fraților, inițial... Bă, uite, acolo în dreapta e o creatură. Sau, bă,
Ăla e un extraterestru în dreapta acolo. Nu prea îmi dau seama, că parcă văd așa o navă deasupra, dar nu știu dacă e o navă. E un extraterestru, ok. Oh, și acel, cum zice, și maică sa sacrifică copilul către extraterestru. Ok, prima dată at night, noaptea. Și uitați-vă, față, este o casă, copilul acolo în dreapta și aici e mare... Doamne, bro, mare d-asta. Moartea, the Grim Reaper. And I'm assuming that's you. What happens at night? What is Ce this? s-a întâmplat? Mamă, ce e asta? What's going on here? That's your best friend. Ăla e best friend-ul tău. Don't make your grandma a card that says I love you when you die. With you visiting her grave. Thank you, sweetie. Wait, what? What will you... Bro, ia stai că asta nu prea am înțeles-o, deci... cum mi zice? I love when you die, I love when you die. Bro, deci copilul ăsta... Bă, eu cred că copilul ăsta pur și simplu nu știa ce vorbește. I-a zis lui bunica sa că o iubește când moare. Și că o să vină la ea la mormânt. Adică băresc că poate a fost o neînțelegere. Cred că n-a înțeles ce a zis. Ci că ce o să faci când o să ai 100 de ani? Breaking out of my tomb? Și că o să ies din mormântul meu. How are you doing? How are you doing in hell? I love you. In hell? Love Joey to dad? Why does he think his dad's in hell? Ok, deci a zis cum faci, cum este în iad. Iubire de la Joey către tata. Băi, fraților. Ce-i ochiul ăsta? Bă, copiii ăștia au o imaginație prea așa. Watching you? Eu dacă aș desena ceva ar fi creepy din simplu fapt că nu știu să desenez și arată horror. And the eyes all bloody. He and dad dance on mommy's grave. Eu și tata dansăm pe mormântul lui Why are they so happy? Life's a water slide where you die at the end. Viața este un topogan cu apă unde mori la final. You are here. Here they are with their mommy and daddy and the talking boy. Ok, deci aici este persoana respectivă, Julia cred că o cheamă dacă citesc, cu mami și cu tati și cu The Talking Boy, băiatul care vorbește. Cine e The Talking Boy? Follow for more. 3 kids' drawings with disturbing backstory. Ok, continuă sora noastră, unde iară ne arată și mai multe desene făcute de copii mici. This was done by a kid who drew his imaginary friend named Tonso. Apparently, Tonso is his family's ancestor who visits them by coming through the mirror. Ok, și acum un copil, fraților, și-a desenat prietenul imaginar numit Tanzo, care este ceva, din câte am înțeles, un ăsta din familia lor care a murit și vine la fereastră să-i viziteze. You can even see his creepy smile in his big red eyes. This one definitely gave me chills. This was done by a kid who was asked to draw what happened in his day. He drew himself, his mom, his dad, and their cat. But also this figure with giant spiky teeth, huge empty black eyes, no feet, and a hat. And at the bottom of the drawing... Bun, deci copilul ăsta a avut ca cerință pentru desenul lui să facă ce s-a întâmplat astăzi în viața ta. Și a desenat asta. Pisică, mamă, tată, un copac, un soare, copilul și acea creatură super ciudată. Și mai jos avea un text. It says, "Today I had a fun time with mom and dad and the cat. Even the demon left us alone this time." Și că astăzi am avut, m-am simțit foarte, foarte bine cu mama și cu tata și cu pisica. Și chiar și demonul ne-a lăsat în pace pentru ziua de astăzi. Băi, fraților, ce se întâmplă? This next one was done by a boy named Julian when asked to draw his family. He drew his mom, his dad, and himself, but also a figure on the right side with Uite, asta am mai văzut, fraților. With the words "the taking boy," which just makes you wonder what exactly is this dark figure taking. Follow for more. Bro, ciudați. Ok, băiatul ăsta ne arată mai multe chestii. Ia să vedem. Bro, ce e asta? This is going to happen to you. Asta o să ți se întâmple ție, băi, frații mei. Ok, aici habar nu am. He is risen, asta înseamnă gen Hristos a înviat. Și aici nu văd ce scrie. You will die, zice jos. O să mori. Best friends, asta e cea mai horror. At night, am mai văzut-o. Ia uite și pe băiatul ăsta. Uite, ăsta. Somebody's 6-year-old sister was very mad at their dad,
Oh, cică, bro, fraților, deși n-am făcut poza asta, este fratele acelei copile, este desenat de o fată și ăsta e taică-su, bro, pentru că a supărat o taică-su, ea face de-astea. Sora mea, calmează-te. Bro. Cică și scrie acolo, asta urmează să se întâmple cu tine. Și că dacă copilul meu ar desena asta, niciunul nu știu ce aș face, fraților. Men will be to get... Ok, nu înțeleg. This 9-year-old kid drew a picture of him putting his brother to sleep, but it wasn't in the right way. Seems like this kid wants to suffocate and kill his brother. Și că copilul ăsta vrea să sufoce. Ah, uite, bro, care perna, gen să-l sufoce. Bro. This is just extremely chilling. Up next is this picture. One of a second grade teacher's students came up to her and gave her this drawing. And he said this is what his imaginary friend looks like. Așa arată prietenul meu imaginar, bă, fraților, bă, în ce lume trăim, bă, băi și fete, bă. Wonder what the teacher's reaction was. Sunt curios care a fost reacția, cum îi zice, reacția profesorului și eu la fel. This thing from normal. These are the most disturbing kids drawings ever, part 1. First is this drawing. Bun, și acum, bun, continuăm cu explicațiile la asta. This woman had an 11-year-old daughter, and this was the birthday card that she gave her. Bro, bă, fraților, deci, ci că poza asta este făcută de către o femeie și fiica ei a desenat chestia asta, fiica ei de 11 ani și a dat cadou la ziua ei. Ci că life is a water slide unde mori la final, știi că am citit asta și you are here, adică tu urmează să mori. Bro. This is actually really disturbing, but is she wrong? Next up is this photo. După Dear Valerie. Yeah, the babysitter, v-am zis, știam asta deja. Her name is Valerie, and it says, Dear Valerie, get out of my life. And he chopped off her head. They better get this kid checked out because he might be a future serial killer. Finally is this drawing. Bun, și avem și asta, dar asta deja am văzut-o, fraților. Spune că nu știe ce ar putea să facă dacă copilul ar face așa ceva. Da, nici eu. Hai să vedem. Scary notes kids actually wrote. Ok, asta e familia Slenderman. His mother found a drawing in her 5-year-old son's bedroom of his imaginary friends named Long Neck, Big Tooth, and No Face. Long Neck, Big Tooth și No Face. Ăștia sunt prietenii imaginari. Gât lung, long neck, big, dinte mare și fără față. She asked him about it. He said these are his best friends in the world and he sees them every day. Ci că îi vede în fiecare zi și sunt cei mai buni prieteni ai lui. Next up, this lady is a social worker and this young boy gave her this drawing of this creepy girl. He then said this woman follows me home every single day. Și mama face, am mai văzut asta și e aceeași poveste că s-a dus copilul, i-a dat la femeie și a zis această femeie mă urmărește acasă în fiecare zi. Next up, this father found this drawing in his 8-year-old daughter's bedroom and it shows a creepy creature with at night written above it. Bro, scared When the father night asked the sus. daughter about this, she said every night she looks out her window, this thing is standing there. Deci în fiecare noapte când se uită pe fereastră, vede chestia asta, fica. These are scary notes. Bro, și acum avem gen ultimul TikTok. Kids actually wrote. Ia să vedem. 9. Up first, this 3-year-old girl drew pictures of her imaginary friends and Prietenii imaginari. that they're dead because they live with me. Și spune, prietenii mei imaginari sunt morți pentru că locuiesc cu mine. She also said the holes in their chest is where they got shot and killed. This is absolutely chilling. Next, this 6-year-old boy's dad died, and he then drew this picture saying, Hi. Mamă, deci fraților, știți poza asta de am văzut-o înainte, ci că tatăl lui a murit și el a zis cum este în ea, tată, bro. Love Joey to dad and dead. This is very disturbing, and this kid is extremely sadistic. Finally, this 6-year-old kid named Jake drew this picture when his brother Alex made him mad one day. And it says if Alex ever rides a bike, zice dacă Alex se mai duce o dată cu bicicleta, asta o să se întâmple, o să moară, adică. Bro. And it shows him dead next to his bike. This is a very scary warning. Și aici s-a terminat, fraților. Wow, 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 ce episod foarte, foarte ciudat.
Dacă v-a plăcut și mai vreți să facem episoade cu cele mai creepy desene făcute de copii mici, lăsați un like, dar mai gândiți-vă dacă vreți să facem asta. Eu am fost Mariusiancu, v-am pupat pe toți și vă urez o zi minunată. Pa, pa! Numele meu este Mariusiancu și bine v-am găsit la cele mai creepy desene făcute de copii mici în anul 2023. A trecut aproximativ un an de zile, băieți și fete, de când Mr. Nightmare nu a mai postat un videoclip din seria lui cu desene creepy făcute de copii mici. Și ei bine, fraților, astăzi, de fapt nu astăzi, ieri, pentru că videoclipul a fost postat acum o zi, a postat un nou videoclip. În cazul în care nu știți care e treaba cu seria asta, ei bine, în seria asta el cere de la anumiți părinți niște desene făcute de către copiilor mai mici. Și unii părinți, fraților, nu chiar toți vă dați seama, au niște povești foarte horror de împărtășiți și copiilor au făcut niște desene, să spunem așa, care n-au niciun sens și care sunt foarte, foarte creepy. Haideți să vedem care e treaba, pentru că sunt 4 la număr și eu sunt foarte curios. Știu din videoclipurile trecute, videoclipul de anul trecut și videoclipul de acum 2 ani, că au fost niște desene super horror. Hai să vedem de data asta care e treaba, să vedem dacă sunt mai creepy ca înainte, mai puțin creepy, let's go. Ok, hai să dăm de la început, asta e. Ok, începe videoclipul prin a spune o chestie super adevărată și spune că copiii folosesc desenul, băi și fete, când sunt așa foarte mici și nu prea știu cum să se exprime, printr-un mod, gen, îl folosesc ca un mod de a se exprima, de a exprima anumite sentimente pe care ei nu știu cum să le exprime prin cuvinte sau ceva de genul. Sau câteodată desenează ce văd, cum ar fi o fantomă sau ceva de genul, vreun demon care vorbește cu ei. Exact, dacă un copil desenează cum se ține de mână cu un străin, s-ar putea să nu fie doar o emoție pe care nu și-o poate exprima, s-ar putea să fie ceva mult mai horror acolo. Partea 3, v-am spus, let's go, baby. Martin and his wife are the parents of 2 children, a 6-year-old daughter and a 3-year-old son. Ok, deci și că ăștia, habar n-am cum îi chema, nici nu contează, au o fiică de 6 ani și un fiu de 3 ani. Mamă, sper că măcar a scris fiica, să nu fiu de 3 ani. Martin shared with me something disturbing that he and his wife had discovered recently. Their daughter, who I'll refer to as Jess. Fiica sa, pe care, să zicem că o chema Jess, nu o chema Jess. Îi place să deseneze lui fiica sa. Și că și ei, având în vedere că nu prea au chef de fiica sa, vă dați seama, față că îi cumpără câte multe creioane, acuarele, chestii de genul ca să deseneze și să o țină ocupată. Ia vedeți, uitați-vă, fraților, aici au dita mai ăsta, ghiozdanul prinde creioane, de craiola, de tot ce trebuie. Absolut tot. Jess has piles of drawings in her room and even și că și ea desenează foarte mult și are foarte multe desene la ea în cameră. Most of them are normal, innocent drawings. Majoritatea sunt inocente și normale. Însă într-o zi băiatul ăsta a găsit ceva în camera lui fiica sa, fraților, ceva de care a fost foarte confuz. Oh, ok. Bă, frăților, la prima vedere desenul n-arată chiar atât de creepy, deci asta ce că este Jess. Și asta este, sau asta e Jess, care e Jess? But it didn't look like Martin's wife, who was blonde. It was a brunette woman. Ok, deci asta este Jess, aia din dreapta mai mică, și asta este o femeie mai mare care nu e maică sa, pentru că maică sa e blondă. Martin asked Jess who the woman was. Martin, adică tatăl, a întrebat-o pe Jess cine e femeia. She said it was the woman who would visit her sometimes. Și a spus că este femeia care o vizitează câteodată. Aoleu, Doamne ferește, fraților, mi-e frică să am copii, ești nebun. Gândiți-vă, vă bucurați și voi că ați făcut un copil, men, intrați la el în cameră, vă desenează demoni, ci că ăștia sunt prietenii mei. Ai zburat și tu și prietenii tăi. Ce zic? Poate are un prieten imaginar, da. Și că și-a întrebat cum o cheamă. Lucia. Asta a fost ceva pentru alarmă, a fost o alarmă pentru Martin, dar de ce? Băi, dacă ar avea un prieten imaginar, poate să-i pună ce nume vrea el. So he went to show his wife the picture and asked his wife if it looked like her sister. At first, his wife said it looks like it could be anybody. But when Martin said her daughter said her name was Lucia, she gave Martin this telling look as if she immediately understood. Oh my god, fraților, fiți atenți, știu ce urmează să zică, S-a dus la nevastă sa și i-a spus dacă asta seamănă cumva cu sora ta și a zis că e ca o femeie normală cu părul negru. Dar o cheamă Lucia, fiți atenți, fraților, sora sa lui asta a murit, fiți atenți.
Lucia was the name of Martin's wife's deceased sister. Bă, merge mintea, bă, frate, dacă nici eu nu-mi dau seama, cine își mai dă seama, man? Died before either of the couple's children were born. Mamă, deci The că... couple went to the daughter's room and asked Jess who exactly Lucia was. Ok, fraților, deci, mamă, bă, voi vă dați seama, mă, cât de horror e chestia asta, bro. Deci că ea a murit înainte ca ăștia să se nască, adică copiii ăștia nu o cunosc pe Lucia, vă dați seama, aveau 6 ani, probabil nici măcar nu le-au spus că a avut nu știu ce soră care a murit. Deci n-avea de unde să știe. Jess, cum îi zice, părinții s-au dus în cameră la Jess și au început să o întrebe cine e Lucia asta, de unde știi? Jess again said she visits me sometimes. O, mă vizitează câteodată. Trying to get more details, the couple asked what time she usually visits. Și că pe la ce oră And what te do they talk vizitează? about? Și despre ce Well, it's vorbesc? something along the lines of she visits at night sometimes when I'm drawing. Și că mă vizitează noaptea când desenez. Bă, frate, să ce să vă spun, mie nu mi se pare o poveste creepy, gen chestia asta. Adică, băi, da, până la urmă e soră să ai, nu contează că e o fantomă, nu-i face nimic până la urmă, nu? Martin's wife asked Adică știți că copiii mici văd fantome și oameni decedați, adică Jess to na. draw another picture of her the next time she sees Lucia. Și că și-a zis să o mai deseneze odată, data viitoare când o vede pe Lucia. Nu-mi spune că n-am mai văzut-o după. This time with more details. Și de data asta cu mai multe detalii. Jess agreed to do so. From now on, Martin and his wife would keep Jess's door ajar just so they could hear if Jess was talking to someone. It wasn't until a few nights later that while in the kitchen, Oh my god, deci că au deschis ușa să vadă dacă o să vorbească cu cineva, fiica lor, și câteva nopți mai târziu, cât timp era în bucătărie, bănuiesc că s-a auzit. Dar mie, nu mi se pare ceva creepy, mi se pare ceva chiar tare. Știi ce zic? Chiar e tare. the couple both heard Jess talking to someone in the room all of a A sudden. auzit-o pe Jess cum vorbea cu cineva. So the two went towards the room quietly to listen to what she was saying. Și s-au dus lângă camera ei și n-au vrut să audă ce spună. There were long gaps in between what Jess was saying. Deci că vorbea și după nu mai vorbea, adică pare ca și cum vorbea cu cineva pe care ei nu auzeau. She was clearly talking to someone or something that didn't appear to be there, because she seemed to be answering questions that the parents couldn't hear being asked. Deci că răspundea la întrebări pe care părinții nu le auzeau, adică ea răspundea la întrebări, dar degeaba. At one point, Jess said they asked about you when they saw my picture of you. They Oh wanted me my god, și Jess la un moment dat fetița a zis, mă, bă, frate, mi se pare tare, nu știu, adică nu mi se pare horror, știi ce zic? Adică, bă, e soră sa până la urmă, lasă, băi, să se joace cu nata. A zis că m-au întrebat despre tine când au văzut to draw poza. you again. Then Jess stopped talking completely. Și după Jess n-a mai That vorbit. was when Martin and his wife entered the room and asked if she were talking to Lucia again. Și că atunci au intrat ei în cameră și au întrebat dacă vorbeau cu Lucia. She nodded her head. A zis Asked da. where in the room Lucia was. Și că și unde e Lucia în cameră? Jess turned and looked around the room, then focused on the corner and said, "She's standing right there." Și că și stă chiar acolo, în colț. Martin and his wife looked in the corner of the room to nothing. Yet both of them agreed they felt an uneasy feeling in the room. Deci că s-au simțit foarte nașpa. Fraților, bă, atâta timp când nu-i făcea nimic, mie mi se pare tare. Extremely uncomfortable. Ziceți voi la comentarii, poate sunt eu ciudat, mie mi se pare tare. Martin's wife said softly to Jess to draw what Lucia looks like right now, Și că și spune, desenează-o chiar acum pe Lucia, să vedem cum arată. down to every last detail. Ca fiecare Jess said, detaliu. "Okay, Mom." The couple left the room. Și că zice, ok, Jess mamă. didn't speak anymore, and the parents were left feeling a little uneasy. It was a short time later that Jess called her mom back into the room. A trecut ceva timp, cuplul a părăsit camera și după a venit copila că, băi, gata, am desenat-o pe Lucia. And so both Martin and his wife went back to her room, and she presented a new picture. This picture confirmed the couple's fear. This was the photo. In this new photo, with a lot more detail, Bro, oh my god, a desenat și alunița, asta e noua fotografie. Holy shit, boys. Oh my god, bă, mi se pare tare. Jess drew Lucia to have blue eyes, a small mole Avea ochi albaștri, avea above her aluniță, lip, and dressed in white. era îmbrăcată în Lucia was alb. buried in white and had blue eyes and a small mole above her lip. Martin's wife was never close with her sister, having only attended the funeral for a short time. Oh my god, ok. Bă, asta s-ar putea să fie horror puțin, deși că ele nu prea s-au înțeles. Jess had never learned of her deceased aunt yet. There were also no pictures around the house that she could have seen. Martin and his wife Dar și că nici măcar zici că era o memorie fotografică sau cum zice la memoria aia, fraților, de reții fotografii, nici măcar nu erau poze cu ea pe undeva, știi ce zic? told Jess that they didn't want her talking to Lucia anymore. Și că a zis că nu mai vrem să vorbești cu Lucia. De ce, bro? This was not because Lucia did anything particularly horrible in her life per se.
but rather that it was genuinely scaring the couple. The couple had a priest come bless the house and ask any spirits to please leave in peace. Eu nu înțeleg față de ce au făcut chestia asta, deși că cuplul a chemat un preot ca să sfințească casa și să le spună tuturor spiritelor să plece în pace. Dar nu înțeleg de ce, bro. Martin, they haven't had to deal with any further instances. Așa, atunci a plecat, normal că a plecat. Da, băi și fete, băi, sincer, eu m-aș speria, eu n-aș vrea să vorbesc cu vreun spirit sau ceva de genul, dar dacă copilul meu vorbește cu ceva rudă, decedată, știi ce zic? Adică... Admitted by an art teacher from an elementary Da, school. ok, următorul, bă, deci prima poveste a fost chiar, nu mi s-a părut chiar atât de creepy, știi ce zic? A fost o poveste paranormală, dar nu creepy. Hai să vedem următoarea fotografie, a fost dată de la un profesor de artă. Twice a year with each class, the teacher would hold what she called draw and tell, which would have the children draw anything that meant something to them, and then tell the story behind it. This was with a 3rd grade class. As most students were drawing pictures of them and their families, or pictures with their pets, or any other number of things, one boy was drawing what looked like nothing but fire. Ok, deci ideea e că era profesorul ăsta, punea copiii să deseneze și unul a desenat ceva doar foc. At his table were noticeably glancing over and laughing at him as he did it, and as the art teacher noticed this, she went over to the boy and asked him why he was drawing fire. Ok, și l-a întrebat de ce scrie foc, de ce desenează foc. He's supposed to be drawing something that means something to him. Da, gen, subiectul era să deseneze ceva care, cum îi spune, înseamnă ceva pentru el. Și el desena focul. Cine știe, frățiorul, are el astea cu elementul, apă și foc. The boy said, I know, I'm not finished yet. Ce că știu, că n-am terminat. The teacher let the boy continue to do his thing. Așa că profesorul a lăsat copilul să facă aia. Hai să vedem. The students were finishing up their drawings. The teacher came back to the boy and now noticed that the boy had added a house to the drawing. The teacher asked the boy to come with him to the hall and she took the drawing Bro, ok, deci și-a desenat chestia asta. O casă în flăcări. with them. When in the hall, the teacher asked the boy why he was drawing a burning house. Și l-a întrebat de ce, mamă, fiți atenți. Deci băieți, deci prima dată am ghicit-o. Dacă o ghiciți și a doua oară, o să ziceți toți, vă te uita la video. Nu m-am uitat la video. Mă jur, fiți atenți. El a murit într-o viață anterioară în casa cu foc. As this was completely inappropriate for a draw and tell. The boy replied, no, it's not. This is the house my parents tried to burn down with me in it. Ok, bun. Ok, bun. Nu am ghicit, dar nu mai așteptam la asta. A zis că asta este casa pe care părinții mei au încercat să o demoleze și să-i dea foc cu mine în ea. Bro, what? Părinții tăi au încercat să-și distrugă casa și să te omoare pe tine? Teacher was speechless and didn't know what to say. Profesorul a rămas... She kept the drawing and told him to take his seat and told him we're not going to do the draw and tell. When they re-entered the classroom, she sat at her desk for a moment, fighting back tears, and eventually announced to the class that everyone would be taking their drawings home with them instead of doing draw and tell. Oh my god, trebuia să zică draw and tell, fraților. Draw and tell este un joc de ăsta în care, mă zic copiii ce au desenat, știi? Și n-au vrut să facă jocul ăsta. Bă, mamă, deci părinții lui erau ciudați rău de tot, fraților. Credeam că e ceva așa mai deep, man. Hai să vedem mai departe. This one comes from another parent who wants to remain anonymous, care vrea să rămână anonim. Brad and Jane are the parents of Molly, who was 5 at the time of this happening. Brad și Jane sunt părinții lui Molly. Molly nume de câine, frăților. De ce ți-ai numi copilul Molly? Molly is a quiet and well-behaved girl, according to her father. Molly ce că e foarte de treabă, e foarte liniștită, nicio treabă. Creepier. Brad and Jane's bedroom. Dar lucrul ăsta face povestea și mai creepy. Right next door to Molly's. The night the strange events began is when Molly came to her parents' room and said she's scared that something's in her closet. Oh my god, ok. Și fraților, clasica poveste horror. Într-o noapte, amica a venit la ei în dormitor și a spus: mami, tati, e cineva la mine în dulap. Brad walked her back to her room Brad s-a dus acolo, inside of her closet to assure her that no monsters were in there. A deschis dulapul și a zis că uite, nu e niciun monstru aici. Bă, fraților, eu la câte filme horror de-astea am văzut, da? În care era chestia asta: mami, tati, e cineva la mine în dulap. Se ducea părintele, deschidea, nu era nimica și după era monstru sub pas sau ceva de genul. Eu mă gândesc că o să am eu un copil, bro, și o să-mi zică că e ceva în dulap. Bă, o să mă cac pe mine de frică mai rău decât se cac el pe el de frică. Pe bune, ești nebun? Că știu că dacă nu e acolo, e sub patii, undeva ascuns, apare iară, știi ce zic? The next night, Molly returned to her parents' room. A doua noapte aceeași poveste. Her closet again. Aceeași poveste a doua noapte. Brad and Jane let Molly sleep with them,
And then the following day, Molly drew a picture of the alleged monster she was seeing. Ok, ci că în noaptea aia, asta Molly micuța nu era deloc liniștită, așa că Brad și Jane, părinții, au lăsat-o să doarmă cu ei. Și după a doua zi, i-a desenat un desen despre monstrul pe care l-a văzut în dulap. And showed it to her parents. Și a arătat părinților lui. Oh my Brad god. stated the picture admittedly creeped him out. Mamă, ok. Ok, și pe mine m-a creeped out. Till this point, this all just seems like normal child stuff. Until one of the next nights, when Brad and Jane woke up to Molly crying and screaming. They ran to her room to see what was wrong. Bro, ok. Mamă, frate, deci mi-e frică de continuarea poveștii. Deci eu zis că până acum ai zice că, băi, chiar dacă este creepy, este doar imaginația unui copil. Însă, a doua noapte, în miezul nopții, Brad și Jane s-au trezit și auzeau pe Molly în camera ei cu plângea și țipa, așa că s-au dus să vadă care-i treaba. And she said, I'm bleeding. As Și a zis că sângerez. had her shirt lifted up. On her back were what looked like 2 scratch marks. Molly claimed it was the monster. Brad tore the bedroom and the whole house upside down looking for anybody that could have done it. Oh my god. Oh my god. Fraților, avea 2 zgrieturi pe spate. Brad instant s-a panicat, vă dați seama, tatăl s-a panicat maxim, a început să se uite prin toată camera să vadă care-i treaba, însă n-a găsit nimica. Molly a zis că monstru a făcut-o. Ar fi putut să facă și ea, dar ce-i nebuna mică? But as time went on, and the couple had time to think about it, the chain of events seemed too crazy to just be coincidental. Da, deci, fraților, cronologia eventurilor, gen cronologia lucrurilor care s-au întâmplat, e prea ciudată ca să fie o chestie așa din accident, știi ce zic? While the couple had Molly ease back into sleeping alone, Molly never changed her story that the monster was the one to scratch her back. Deci că nu s-a mai întâmplat nimica de atunci, însă Molly a mai crescut și nu și-a schimbat povestea. E aceeași poveste, monstru a zgriat-o pe spate. To make her feel better about sleeping alone, they moved Molly's furniture to the spare bedroom and made that one her new room. Molly came to her parents' room a couple other times in the middle of the night, but both times, when asked if she saw the monster again, she said, "No, I'm just scared." Ok, deci că Molly a mai venit în alte nopți la ei și ei au întrebat, ai văzut din nou monstru? Și a zis, nu l-am văzut, dar doar sunt speriată. No bodily harm was done to her in her sleep again. Bro, oh my god, face asta chiar e ciudat. This following picture. Ok, și asta este ultima, hai să vedem dacă este cea mai creepy, ultima fotografie, ultimul desen, Picture and story was submitted by care arată foarte normal, arată daddy, me, sis și mama. Deci bănesc că e făcută de un frățior. Asta e sora sa, asta e taică-sa, asta e maică sa, asta e Mae, care bănesc că e câinele. Giovanna, who had found this picture on her desk in her room because she allows her 7-year-old brother to use her desk to draw on. Ok, deci că este această poză a fost trimisă de către o fată pe nume Giovanna, care a găsit desenul ăsta la ea pe birou pentru că ea, o lasă pe copilul ăsta, frate de 7 ani, să deseneze la ea pe birou. She found it strange from the beginning that her brother would leave this on the desk in the first place, because normally he would take all of his drawings with him. Ok, s-a părut ciudat că el a lăsat chestia asta aici, pentru că general le ia pe toate la el în cameră. Poate a uitat, sora mea, nu-i mare chestie. Room and hide them. But since he left this one, she felt like he wanted for her to see it. Și că s-a gândit că poate vrea să-l văd, vrea să văd desenul. Upon taking a look at it, it looked like an innocent enough family drawing done by a Așa, fraților, arată ca un desen inocent, nu? 7-year-old. But then tucked away in the corner is a black figure labeled the Taking Man. Giovanna left this on her desk Oh, shit, n-am văzut toată poza. for a couple of days. Oh, shit, acolo, fraților, uitați-vă. E parcă un om care se dă pe leagăn și se numește Mr. Taking Man, adică omul care ia. Before she noticed the man in the corner after looking at the drawing again. The man is on a swing, but the family doesn't have a swing set. Bro, deși că familia nu are niciun leagăn pe la casa lor. Bro, Mr. Taking Man. It just be chalked up to the child being 7, but he had never asked their parents for a swing set, nor expressed any interest in one in general. Bro. Underneath the mysterious man labeled Taking Man appears to be some object, which Giovanna thought may resemble a window or some kind of door in the ground. So she went outside to go check out the lawn for any sort of door, window, any... Ok, și uitați-vă, fraților, că aici mai era încă un obiect, vedeți? Ca și cum era o trapă care se deschide. Așa că Giovanna asta s-a dus afară și a căutat să vadă dacă găsește asta.
So she went outside to go check out the lawn for any sort of door, window, Și nu-mi spune că a găsit vreo trapă ascunsă. anything. But there wasn't anything. A few days later, while in the bathroom, which was across the hall from her brother's room, Giovanna was washing her face when she heard her brother giggling and talking. This could have just been him playing with his toys by himself. Oh my god, fraților, ok. Deci știi că Giovanna asta câteva zile mai târziu era la baie și spăla pe față și l-a auzit pe frate-su cum râdea și se juca. Putea să fie și el doar cu jucăriile lui, dar nu a fost asta. Hai să vedem ce a fost. But still, after finishing up her skincare routine and rinsing off her face, Giovanna went to go check on her brother. His door was cracked open a bit, so she looked in. Ok, deci că ușa era puțin deschisă. Saw him on the ground talking to something under his bed. Și că și-a văzut cum vorbește cu cineva din patul lui. She quickly opened the door, and her brother got up and sat on his bed and turned his head to the TV. Bro! Și când a intrat în cameră, cum îi spune, frate-su s-a ridicat de acolo, gen el stătea pe jos și vorbea cu persoana de sub pat, s-a pus pe pat și s-a uitat la televizor. Upon asking him who he was talking to, Și l-a întrebat cu cine vorbește. he said he wasn't talking to anyone. A zis că nu vorbea cu nimeni. Under the assumption he was just playing around, Giovanna went to sleep. The next morning, her brother woke up holding an empty glass, asking if she could fill it with chocolate milk. And so Giovanna went downstairs to fill its glass and come back up with a couple snacks for herself. Ok, fraților, ci că, na, după nu s-a mai întâmplat nimic, însă a doua dimineață a venit micuțul ăsta la ea în cameră cu un pahar gol și a zis dacă poate să-l umple cu ciocolată cu lapte. Giovanna s-a dus la umplut, a luat și niște snacuri pentru ea și s-a dus înapoi sus. She went into her brother's room to oddly enough see him fast asleep. She woke him up and handed him the glass, and he insisted that he didn't ask for it. She knew he did though, so she didn't argue with him and left the glass next to his bed. Bro, ia stai puțin, fraților. Deci ea s-a dus. Băi, da, asta nu e chiar atât de creepy pentru că și eu am mai făcut chestiile astea, băi și fete. Deci că ea, na, a venit frate-su dimineața la ea. Ea s-a dus în cameră, frate-su a dormit iară și a zis, uite paharul pe care mi l-ai cerut. Și a zis că eu nu ți-am cerut nimica. Dar știa că l-a cerut, că l-a văzut. Știi ce zic? Dar na, poate se mai întâmplă și chestii de-astea, fraților. Și eu câteodată răspund la telefon când mă sună cineva când dorm și vorbesc cu persoana respectivă și după am uitat că am vorbit cu ea, ce zic? Și zice, bă, am vorbit cu tine. Nu, n-ai vorbit cu mine, n-are cum să fi vorbit cu mine. Dar na, e o chestie mai ciudată să... Nu știu, să ai un pahar cu apă, un pahar gol. At night around 4 a.m., Giovanna woke up to hear her brother talking again. Mamă, și că noaptea aia pe la ora 4 dimineața, deci nu era chiar de dimineață, că era 3 dimineața, am zis eu prost dimineață, pe la ora 4 dimineața Giovanna iară s-a trezit și l-a auzit pe frate-su cum vorbea cu cineva. So she went across the hall to her brother's room and peeked her head inside. And the last thing she remembers is hearing her brother talking to someone and seeing a black shadow in the room. Bro! A văzut o umbră neagră în cameră și frate-su vorbea cu cineva. The next thing she remembers is waking up in her bed the next morning. Și după nu și-a mai adus aminte nimica. When confronting her brother, he denied any recollection of talking to anybody last night. Bro, și după când s-a dus la frate-su și l-a întrebat despre ce-i vorba, ăla a negat totul. When Giovanna decided to tell her parents about the drawing and what she thought she witnessed the night before, they had a talk with him, and he told them that the person in the picture is the taking man, and he takes things and brings them back. I really trust him, he's my best friend. He also gives me red berries, I think they're called cranberries. Now he won't come back. Bro, deci că Giovanna s-a dus la părinți, le-a spus care-i treaba și a zis că omul din Desene și omul cu care mă întâlnesc este the taking man, care ia lucruri și după le aduce înapoi. Am foarte mare încredere în el, este cel mai bun prieten al meu și îmi dă foarte multe red berries. I think they are called cranberries, îi dă mure. Now he won't come back. Giovanna doesn't know if what she saw in her brother's room was a dream or not. Bro, ea nu știe dacă a fost un vis sau She nu. remembers it vividly. Dar și că și amintește prea clar. Says it didn't feel like a dream. And yet, if it weren't a dream, she has no recollection of what happened after she saw that shadow in her brother's room. Fraților, nu înțelege care-i treaba. Hasn't spoken of the taking man since. Și că și n-am mai vorbit cu frate-sul despre acest taking man. Mamă, băi, și fete, scrieți la comentarii, uite, asta a fost partea a doua, dacă vă aduceți aminte. Scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai horror. Mie, sincer să vă spun, cea mai horror mi s-a părut asta. Asta mi s-a părut de departe cea mai horror. Astăzi
reacționăm la 5 cele mai creepy desene făcute de copii mici. Vom începe cu locul 5, fraților, care, după cum puteți vedea, s-a întâmplat în mai 2021. Hai să vedem! In May of 2021, a 21-year-old woman named Angelica and her boyfriend had just adopted a new kitten. Ok, deci că în data asta o fata asta de aici, pe nume Angelica, și gagicul ei a adoptat o nouă pisicuță. Ok. Ok, și pisicuța era așa mai jucăușă, fraților, îi plăcea să se ascundă prin casă. On occasion, after the kitten had hidden again, they started searching for her and stumbled on something that unnerved them. Hopa, și fiți atenți, fraților, că pisicuța iară s-a pierdut prin casă și ăștia au început să o caute. Și probabil când au căutat pisicuța, au găsit desenele creepy. And they took to social media to share their experience. Ok. In their search for the kitten, they looked behind their couch, but she wasn't there. S-au uitat după canapea, însă nu era acolo. They then decided to search the kitchen. And this is where they made a strange discovery. Și după s-au uitat să vadă care-i treaba în bucătărie și acolo au făcut o descoperire șocantă. Under one of the kitchen cabinets next to their stove, they noticed a hole that shouldn't have been there. Ok, și acolo, fraților, sub ceva dulap din bucătărie, au descoperit această gaură care nu trebuia să fie acolo. In the video, Angelica places her hand next to the Uitați-vă, hole for asta e size gaura pe comparison, bune. revealing that it's only a few inches high. Și uitați-vă cât de micuță e. They decided to investigate further. Au investigat pe and to their acolo. horror, they found a crude children's drawing inside the hole. Și-au văzut asta! Bro, au văzut un desen făcut de un copil? What? Mamă, nu mă așteptau la asta. Ce e aia? Mamă, uitați-vă, ce e aia, bro? Oh my god. To move away from the house and never go back. Mamă, și foarte mulți. Bă, da, ei aveau copii. Gen, ei aveau copii. Că se vede că e un desen făcut de un copil, dar gen, ei aveau copii, că nu s-o precizat. Poate n-aveau, fraților. Mamă, li s-o zis pe online să plece, Doamne, iartă-mă, din casa aia și să nu se mai întoarcă niciodată. The drawing shows what seems to be a hangman-style stick figure. Da, este un hangman, o spânzurătoare. But they were at a loss as to what it was actually meant to depict. Dar nu înțeleg, frate, e prea ciudat. She did an internet search and says the closest thing she could ever find that resembled the artwork was a set of runes, but she couldn't find any that matched the drawings exactly. Ok, a căutat ceva pe net să vadă dacă se aseamănă ceva ce găsește pe net cu desenul ăsta și nu a găsit nimic, ceva set de rune, dar nimic mai mult. To make matters worse, when they found the hole, the kitten was sitting inside of it. Mamă, și pisicuța era acolo în gaura aia. Și nu voia să iasă de acolo. Și că și se uita, mamă, pisicuța se holba la acest desen, bro. Bro. Asta nu-i bine, asta nu poate să fie bine, fraților, poate să fie multe chestii, doar nu bine. Era distrasă. Mamă, și această gaură era conectată cu baia lor. Along with the strange drawing, they found a 7-Eleven cup that seemed to date back to 1993. Bro, și-au găsit, fraților, au găsit un pahar de la 7-Eleven, e ceva magazin din America, din 1993. Bă, cum ar fi, frățul, ca desenul ăla să fie acolo din 1993? There was also a random piece of cardboard that they didn't know what to make of. Mama, au găsit și un carton, bro, din 1993. Comments on the video included people telling the couple to move immediately. Mama, au zis să se mute de acolo, deci ei n-aveau copil, bro. Jokingly said that this was exactly how scary movies start. Mama, așa încep filmele horror, corect. Faci o descoperire din greșeală și zici, nu e nimica. It's not known whether the walls in the attic have been cleaned or painted over. Fraților, nu se știe ce s-a întâmplat. The room certainly holds a surprise for its next owners. Și că dacă ei cumva n-au luat desenul ăsta, o să se găsească o să fie o surpriză pentru următorii deținători. Că stau în chirie. Locul 4. Number 4. Septembrie 1948. In September of 1948, David Seymour, a co-founder of Magnum Photos, was sent as a special correspondent by UNICEF to report on children who lived in 5 different European countries. Ok, deci băiatul ăsta avea ceva firmă, nu știu ce, de fotografie și s-a dus, fraților, voia să facă un reportaj pentru copii care trăiesc în 5 țări diferite din Europa. După al doilea război mondial. He visited Greece, Austria, Hungary,
Italy, and Poland. Deci a vizitat Grecia, Austria, Ungaria, Italia și Polonia. Era tare să viziteze și România. Which was David's home country. Și că și Polonia era locul unde s-a născut și el. While in Poland, he traveled to Odwok and eventually moved on to Warsaw, where he took Ok, și aici s-a dus în Varșovia, nota, nu știu ce. Și a făcut niște poze, vă dați seama. There he happened upon a group of school children that were removing rubble with the use of wheelbarrows. Ok, fraților, și acolo, cât timp era în anumite locuri de-astea istorice unde mai erau și copii în vacanță, în excursie, a dat peste un grup de copii la școală. When he followed them, he found many other children who were working on a garden plot. Mamă, și a găsit și mai mulți copii, acolo erau mai mulți copii. Part of their occupational therapy. Here he took a now famous photo of a girl named Tereska. Și a făcut această poză, desenul lui Tereska. Teresca, sora mea, fără supărare, adică eu nu încerc să, Doamne ferește, să mă iau de tine sau ceva de genul, dar da. He was 7 or 8 years old at the time. Avea 7 sau 8 ani. The photo shows the girl standing in front of a blackboard that has a task pinned to it, reading, "This is home." The children's assignment was to draw a picture of their home. Oh my god, tema. Deci, fraților, efectiv, ei trebuia să cum îi zice, fraților, să deseneze casa lor. Asta era tema. This is home. Asta e casa mea. Și sora mea a desenat asta. And Tereska gave an Ce să mai zic, ești nebun? N-am ce să mai zic. After living through the events of the war. Bă, fraților, adică are sens. Poate era traumatizată pentru că, a trăit în al doilea război mondial. V-ați prins? Adică are sens. Picture was merely a frantic set of chaotic lines. Da, uitați-vă, fraților, e foarte populară poza asta, cică. Records from the school's history show that Tereska had only attended the school for about a year. Tereska asta a făcut doar un an de școală. Brother and sister-in-law were tracked down and asked to provide details on her life. It would later come to light that her father owned a candy store, and when the family's home was destroyed during the war, they spent 3 weeks trying to reach a village on foot that was located 40 miles away. Oh my god, fraților, și cica au încercat să ia în contact cu familia ei și au explicat că în timpul războiului li s-a distrus casa și au mers nu știu cât 3 săptămâni pe jos ca să găsească nu știu ce sat, adică a avut o experiență nașpa. Probabil de aia. She spent time in a mental asylum. Mamă, și că când avea 20 de ani, deci acolo ce nu mai era copil, a stat la un spital de nebuni. Near Warsaw. Lângă Varșovia, unde încă desena chestii, bro. Horror. She would end up spending the rest of her life in the institution until 1978 when she passed away. Până în 1978 când a murit. Mamă, deci a stat toată viața într-un spital de nebuni, voi vă dați seama, Doamne, fraților, ce nașpa. 3. A Malaysian girl. A Malaysian girl who goes by the name... mamă, sora mea, ce-ai desenat acolo, sora mea? Mel. Has acquired many followers on Twitter. A făcut foarte mulți follower pe Twitter că își postează desenele, Doamne, bro. Drawing what she calls the ghosts Mel always saw. Și aceste desene se numesc The Ghost Mel Always Saw, adică fantomele pe care Mel întotdeauna le-a văzut. She also accompanies the drawings with the description of each of the ghosts and where she saw them. Mamă, și fiecare poză de asta, fiecare desen pe care îl face, pe lângă că îl face, mai adaugă și mai multe detalii, cum ar fi o descripție a fantomelor și locul în care le-a văzut. She started drawing strange pictures when she saw a ghost in her room one night. Deci că desena chestii ciudate și la un moment dat a văzut o fantomă în camera ei. After feeling particularly stressed, după ce era stresată, a vrut să o deseneze. She then remembered all the ghosts that she had seen in the past and decided that she should draw them too. Mamă, și după și-a adus aminte că, deci sora mea nici nu era speriată, ci că și-a adus aminte că a văzut și mai multe fantome în viața ei, așa că s-a decis să facă un desen cu toate fantomele. The first picture is of a spirit that she describes as bald. Asta este bald, îl cheamă. And adds that it peeks from an empty girl's dorm room. Mamă, și întotdeauna iese dintr-o cameră goală, băi, ciudatule, băi. In the drawing, the ghost seems to have pointy ears and peeks around a corner. Uitați-vă, față cum arată, are fața crăpată, are urechile nu știu cum. Menacing expression. Bra. The second, she says, is a depiction of a young boy.
Asta este un young boy used to follow her around after care her urmărea final exam. după ce și-a dat examenele. She adds, however, that she wasn't scared of the ghost, Și că nu era speriată de fantome. since he was a good kid, Și mai ales de asta pentru că era un băiat bun. Bro, e o fantomă. and that she wasn't sure why he came to her room, Și că și nu știa de ce a venit la ea în cameră. that he probably missed her. Dar probabil i-a fost dor de ea. Her third drawing is of a woman wearing a head covering, and she states that her name is Kempaka. Ok, a treia femeie este o femeie care are părul acoperit și o cheamă Kempaka. She states that the drawing is of the last time she saw her, Asta e ultima dată and când a that she was văzut-o. wearing yellow clothing. Și că purta haine galbene. When her followers asked her who the woman was, she replied that she was her friend, and she's older now, but that Și când au întrebat-o cine este femeia asta, cum, dă-ne mai multe detalii, a zis că e prietenul meu. E prietena mea, she bro. didn't look creepy at all, and Dar just nu arată atât seemed de like creepy, dar faptul că e o fantomă e destul de creepy, zic. ordinary girl. Zic și eu acum, dau și eu cu Final părerea. drawings are certainly the creepiest. Ok, și astea sunt cele mai horror. Ce-s astea, bro? It depicts what seems to be two women, Două both with long femei, hair. ambele cu părul lung. But the first is drawn without a face, and Prima the n-are second seems față menacing, with și a doua are o față de mai bine nu avea, știi ce zic? wild hair and what seem to be fangs protruding from her mouth. She explains that the two ghosts always follow her around, Și că și explică că aceste fantome întotdeauna o urmăreau. whether it's at her dorm room, at home, or in the streets. Și că ori era în cameră, ori era nu știu unde, gen o urmăreau fantomele, fraților. Adding to that, she claims she's also seen a female ghost that flies. Și că a văzut și o fantomă care fugea, She adds that she care zbura. luckily didn't hear any ghostly sounds, but that she woke up feeling ill with a fever the following day. Ok, deși că nu prea auzi sunete de fantome, dar na, se simțea rău. Her drawings have since gone viral and Și have au fost received many virale mentions, desenele, vă dați seama, likes, and fraților. retweets, with her Jesus. followers often asking whether she can really see the Doamne spirits ferește, bro, Doamne and how she ferește. felt when she did see them. Locul Number 2. 2. A realtor named Mary Soroka has shared her experience with creepy children's drawings after she entered a house that had been standing empty for some time. Ok, deși casa s-a dus la o casă unde erau foarte multe desene de-astea creepy și casa a fost goală pentru ceva timp. She describes what she found there as the creepiest thing she has ever come across. Și că și acolo a găsit cea mai horror chestie pe care a găsit-o cât timp își făcea jobul. In a video that Mary shared on TikTok, Bro! she explains that they had recently found the house and decided to check out the attic. Ia uitați-vă ce era pe They pulled pereți. down the stairs and found that the attic consisted of a long hexagonal room Uitați-vă în pod, bro, ce era scris. Era scris ceva gen Did I scare you? Te-am with a speriat. patterned carpet and a single window. Bro. But it was what they found written and drawn on the room's wall that gave them the fright of their lives. The walls were covered in children's drawings that had been made with crayons. One Erau de-astea cu creioane, fraților, erau făcute cu creioane astea. disturbing message reading, "Did I scare you?" Mamă, și avea și mesaje de-astea ciudate, gen Te-am speriat? The walls were covered in lines and circles that seemed to have been drawn frantically over a drawing of what seems to be a smiling man. Mamă, și uitați-vă, și l-au făcut și pe băiatul ăsta, bro. Asta e gen The Smiling Man, îl știți pe The Smiling Man? Adding to the creep factor, Ia, uite și pe they also ăsta. found at least 10 children's names written on the walls between the other scribblings. Ok, și erau și nume de copii, asta nu e atât de horror, copii scriu numele peste tot. Îmi amintesc eu, fraților, când mi-am luat nu știu ce set de, când eram mai mic, mi-am luat, fraților, un set de, am dat ce zic ce pe el, era ceva de militarie, nu știu ce, era un cuțit de militar, un pistol, nu știu ce. Băi, și cuțitul, poate v-am mai zis povestea asta, nu știu eu, însă cuțitul era de plastic, bă, dar era de o calitate atât de proastă, încât dacă dădeam cu el pe pereți, se făcea peretele verde închis, ca și cum era un creion. Bă, și am făcut mare pe perete, fraților, nu știu ce am mai făcut, bro. Mamă, ce zi! Nu știu, mai am vrut să-mi aduc aminte ce mi-a făcut ai mei când au văzut că am desenat pe perete, bro, și nici nu era cu desenul, adică am desenat oribil, știi ce The zic, da? video also shows a tic-tac-toe game that was never completed. Tic-tac-toe! Words that were written and then scratched out. Uite, sunt cuvinte care au fost scrise și după au fost șterse, bro. Some of the names that were found on the walls include Lucas, Polly, and James. Lucas, Polly, James, nu mai găsite pe perete. Mary theorizes that there had been many kids that stayed up in the attic. Mary spune că au fost foarte mulți copii care au stat în acest pod. And since the drawings are dated to 2001,
They would be grown now, and she wonders who they are. Și că și se gândește cine sunt aceste persoane, pentru că v-am zis, fraților, locul ăla a stat foarte gol și în 2001 au stat aceste persoane, acești copii acolo. Deci acum sunt mari. At the end of the video, she asks if her followers think they could find the children that drew the creepy picture. Și o întreba dacă se pot găsi oamenii care au făcut aceste creepy picture. And adds that she's sure they have some interesting stories to tell. 100% au niște povești interesante. Locul 1. In 2019. 3 migrant children 3 copii who had been imigranți separated from their families were asked to draw pictures of their experiences while they were being kept at U.S. Customs and Border Patrol detention centers. Ok, fraților, deci fiți atenți, 3 copii imigranți care au fost separați de familiile lor au fost opriți la graniță și li s-a pus să se deseneze 3, toți 3 să își deseneze experiența de viață. And the results have been truly eye-opening. Mamă, și rezultatele au fost nașpa. 3 children, one of whom hails from Guatemala, Unul din and the other, Guatemala, which the country of origin is unknown, la altul nu se știe. are staying at the Catholic Charities Humanitarian Respite Center in McAllen, Texas, where families are sent after being released from Customs and Border Patrol custody. Ok, stăteau în ceva loc, fraților, unde sunt trimiși oamenii care imigrează în Statele Unite. And it's here that they were asked to draw their Și aici experiences. i-au pus să Upon deseneze. arrival at the center, the families are given clean clothes to wear, hot meals and showers. Și fraților, când se ajunge acolo, după ce ai intrat în Statele Unite, ți se dau haine curate, poți să-ți faci duș, mâncare caldă. Often they're first for a long time. Și că și în foarte multe cazuri, pentru că știți că oamenii care intră în Statele Unite, gen, dacă vor să imigreze, înseamnă că sunt oameni destul de săraci. Și, vă dați seama, e ceva foarte, foarte bine pentru ei, băieți și fete, că n-au mai avut de mult o masă caldă, n-au mai avut de mult niște haine curate și e foarte bine. They usually don't spend more than 24 hours in the facility. Și că și nu prea stau mai mult de 24 de ore acolo, după încep viața, acolo n-ai așa ceva starter pack. Released to find their family members or sponsors. Și că și după se duc să-și caute membrii de familie. all show heavily drawn lines that represent the bars of the cells that they were kept in. Oh my god, uitați-vă ce-o desenat ăsta. Deși că ăsta a fost ținut în ceva celulă. Behind the bars are stick figures representing the people that are kept there, covered in foil blankets that are given to the detainees in order to keep them warm. Another showed the toilet facilities, also drawn behind the cage's bars. Mamă, bro, deci fraților, toți au desenat chestiile astea ca și cum erau într-o celulă, deci că ei nu erau într-o celulă. It also shows what appears to be an open cell door with the keypad next to it on the wall. Bro, oare ce semnifică? The third depicts 5 children sitting behind the bars. Uite, 5 copii băgați în închisoare. 3 security guards watching over them. Și cu 3 dăște de securitate, bro, pentru 5 copii, 3 oameni de securitate. Dr. Zaragoza, the incoming president for the American Academy of Pediatrics. Această doamnă Dr. Zaragoza, bănesc că a explicat, ia să vedem. Stated that she could tell the children were very tired when they drew the pictures, often seeming expressionless. Deși că copiii erau foarte obosiți când au făcut astea. She added that she was told the 3 children who drew the creepy pictures were 10 and 11 years old, but that she didn't know what their names were. Nu știa care erau numele lor, dar știu că aveau vârste între 10 și 11 ani. They were also not known to Sister Norma Pimentel, who was the executive director of the Catholic Charities of the Rio Grande Valley. Și fraților, fix ea era director în locul ăla unde s-au dus ei, dar nu prea erau cunoscuți. Who manages the respite center. The pictures have since caught the attention of various news outlets and have started to raise awareness of the difficulties that the migrants face in these situations. Da, bro, e foarte, foarte trist, fraților. Adică asta nici măcar nu mai e horror. E că copiii erau traumatizați. Se simțeau prost. Adds that the children at the center create many works of art and that most of them are not about the detention facilities. When they're moved from the center, they have the chance to relax and often create drawings. Ok, deși că mai mulți copii de acolo desenează, mai ales după ce ies din centru.
Păi și arată ceva? The drawings have since also received interest from the Smithsonian Institution's National Museum of American History. Și la muzeu, faci și aici, who had reported on the children's drawings as well as the American Academy. Faci și aici ne explică fraților că, ei au desenat chestia asta pentru că erau traumatizați. Asta chiar a fost destul de tristă. Scrieți la comentarii, băi și fete, care vi s-a părut cea mai horror. Mie, sincer, mi s-a părut cea mai horror fata aia care și-a desenat fantomele pe care le cunoaște ea și le-a postat pe Twitter. Numele meu este Mariusiancu și astăzi vom reacționa la cele mai creepy jurnale scrise de către copiii mici. Vreau să vă avertizez încă de la început că videoclipul acesta o să fie foarte, foarte horror și că va conține niște detalii super creepy și dacă vă simțiți așa mai slab de înger și că vă speriați repede, eu nu vă recomand să vă uitați în continuare. Este vorba de 4 jurnale de genul, fraților, și prima dată este jurnalul cu numărul 4. Este un videoclip de la Mr. Nightmare, îl cunoașteți. Hai să vedem. Ok, deci este vorba despre această fată de 9 ani pe care o chema Elizabeth Olton și pentru familia ei. And it was 6-year-old Emma Bustamante who lived across the woods looking for Elizabeth to come play. Ok, și cică la ea acasă a venit o altă fată de 6 ani care a bătut la ei la ușă și o căuta pe asta ca să se joace cu ea. It was October 21st, 2009. Octombrie 21, 2009. And the sun would set at 6:30 p.m. Elizabeth's mother knew she'd be back. Mamă, și cică soarele, vă dați seama că era octombrie, se întuneca mai rapid. Soarele apunea la ora 6:30. Time for dinner because she was deathly afraid of the dark. Ok, și mamă, fiți atenți, și maică-sa lui Elizabeth bănuiesc că a lăsat-o să se ducă afară să se joace cu fata aia pentru că știa că lui Elizabeth este foarte, foarte frică de întuneric și niciodată n-ar îndrăzni să o apuce noaptea afară pentru că este frică de întuneric. The woods that separate their homes turn into a scary place for little kids at night. But at 6 o'clock, Elizabeth hadn't made it home. Immediately, Elizabeth's mom calls her neighbors home. Oh my god, frate, însă deja se face ora 6, deja se întunecă și Elizabeth încă nu este acasă. Așa că sună la vecini, sună probabil la părinții lui fata aia care a chemat-o afară. They tell her Elizabeth is not there. Elizabeth had her cell phone with her, yet she hadn't been answering any of her mom's nonstop. Mamă, deci a zis că nu este acolo Elizabeth, a sunat-o, fraților, avea telefonul la ea, a sunat-o, iar n-a răspuns. Which was a huge red flag. Era un red flag foarte mare, vă dați seama. It was later found out that when Elizabeth left Emma and started her journey out of the woods home, she was allegedly diverted by Emma's half-sister Alyssa, who called Elizabeth on her cell phone and redirected her back to Alyssa's house. Ok, fraților, bun. Deși că fata asta nu s-a pierdut sau ceva de genul, ci a sunat-o sora mai mare a lui ea cu care a ieșit afară și a chemat-o la ea acasă într-un fel. Ok. Alyssa then led Elizabeth into the woods. And since Elizabeth was afraid of the dark and knew who Alyssa was, she likely trusted the 15-year-old. Ok, și că fata avea 15 ani. Din fata asta care a chemat-o la ea acasă, avea 15 ani și a zis încă de la început, frate, ok, Elizabeth asta era foarte, foarte frică de întuneric, așa că nu s-a dus afară, s-a dus la ea în casă cu fata de 15 ani. But Elizabeth couldn't have anticipated what was going to happen. Dar Elizabeth nu se aștepta la ce urmează. Alyssa brutally killed the little girl, slashing Poftim? her on the neck and arms, then being Poftim? stabbed. Poftim? Aia de 15 ani a omorât-o pe asta. A înjunghiat-o, fraților. De ce? Bro, ce? Mamă, fraților, nu mă așteptam la chestia asta, ești nebun? Mamă, asta era ultima chestie la care mă așteptam, ești nebun? Bro, poftim? Aia de 15 ani a omorât-o pe asta de 9? De ce? Police would investigate Alyssa's room and made many crude findings. Oh my god, uitați-vă cum arăta camera lui aia care a ucis-o. Bro, uitați-vă ce avea pe perete. The walls were covered with bizarre writings, some in pen, while others it appeared Bă, nu mă așteptam la chestia asta. Bă, m-a șocat, ești de bun? Totul arată așa, o întorsătură prea rapidă. were in blood. In one corner of the room, there was a poem about cutting, and in another corner of the room were crude sketches of people harming themselves. But the most disturbing finding in the room was Alyssa's diary, specifically her most recent diary. Mamă, și acolo în cameră s-a găsit, pe lângă alte chestii foarte ciudate scrise pe pereți și ilustrate pe pereți, s-a găsit și jurnalul acestei fete. It had been scribbled over with Mamă, și s-a găsit ultimul text din jurnalul ei. but investigators would later Mamă, care fiți atenți, i-a scris ceva, uitați-vă, dar după a șters
A șters cu stiloul. Însă, ăștia de la poliție au reușit, au folosit ei nu știu ce lumină și au reușit să vadă ce scrie acolo. Ia vedeți ce a scris. Oh my god, frate, și că tocmai ce am omorât pe cineva. Băi, sora mea. Acum ei sunt morți. Ce că nu știu cum să mă simt, băi. A fost genial, a fost genial! As soon as you get over the oh my god, I can't do this feeling, it's pretty enjoyable. Deși că după ce treci de frecat de Dumnezeu și nu știu ce e ok, what? I'm kind of nervous and shaky right now though. Okay, I gotta go to church now. Trebuie să mă duc la biserică, te duci la biserică, sora mea! Băi, fraților, băi! Băi, ce-i în regulă cu fetița asta, men? Ce-i în regulă cu psihopata asta, bro? Mamă, fraților! Băi, mie nu vede să cred ce citesc în momentul de față, ești nebun la cap? Mie nu vede să cred. Doamne, man! This diary entry was as damning as it could get. Mamă, fraților, bă, voi v-ați fi așteptat la chestia asta? Eu nu, în niciun caz, ești nebun? Alyssa eventually admitted to the murder during her interrogation. Mamă, și asta a recunoscut. Uitați-vă interogatoriu. Mamă, uite, a scos la interogatoriu. We need to have it all come out now. How did you kill her? How did she die? Cică cum ai omorât-o? Cică fetele de 9 ani nu pur și simplu mor înjughiate. Bro. Ok, deci ea a zis fraților că se jucau și aia a picat cumva și a dat cu capul și a murit. Bro, asta e horror. Bro. Nu știi să minți, sora mea, mergi la închisoare toată viața ta. Grandma plânge. Sora mea, te mănâncă închisoarea. Bravo ție. Te mănâncă închisoarea. Uitați-vă la psihopata asta, bro. Holy shit. Painted the terrifying picture of a ruthless young murderer that she was. She had been sentenced to life in prison. Așa, închisoare pe viață. The possibility of parole. Băi, sora mea, băi, frate, mamă, deci nu așteptam să începem așa în forță, ești nebun? Elizabeth's body was found in a shallow grave, one of two that Alyssa admitted to digging a week before the murder, giving rise to the speculation that her twin brothers were the original intended victims. Oh my god! Deci, oh my god! Deci zice că asta avea niște frați gemeni și asta s-a dus și a săpat două gropi în care să ascundă cadavrele. Inițial voia să-i omoare pe ăia, dar nu i-o omoră pe aia. Gen, a apucat să-i omoare să omoare doar pe asta. Bro. Na, și ideea e că datorită acelui jurnal, fraților, care a fost prezentat ca dovadă, a luat viață în închisoare. Bravo ție. Acolo să rămâi, băi, sora mea. Mamă, frate, deci că dacă nu era jurnalul, lua 10 ani de închisoare. Acum era liberă. Las că e bine. E bine că s-a găsit jurnalul. Locul 3. Dylan Klebold și Eric Harris. Dylan and Eric killed 13 students and one teacher, along with injuring another 20. Oh my god, știu despre ce e vorba, fraților. Wow. Wow, cred că știu despre ce e vorba. M-am uitat la filmul acestei chestii. Dacă e ceva, nu știu, cred că o să vă povestesc eu ca să înțelegeți. Oh my god. Oh my god, știu despre ce e vorba. Mamă, fraților, deci fiți atenți, stai că vă povestesc eu. Stai că vă povestesc eu. Dylan was big into writing. Dylan, da. Mamă. No, fraților, hai că vă explic eu despre ce e vorba, cred. Stai. Trebuie să mă uit pe aici să văd dacă știu despre ce e vorba. Don't effing say, well, that's your fault, because it isn't. You people had my phone number, and I asked and all, but full responsibility for what he was soon going to do. Ok, deci ăștia doi. Diaries of both Dylan and Eric show how they felt unwanted and displaced in the world. Ok. Also show the negative effects that loneliness, ok, deci că ăștia erau foarte triști în viață, gen, și a arătat că cum nu se simt acceptați. Rejection and untreated mental illness can lead to. Păi dar stai, și ce au făcut?
Și ce au făcut, fraților? Months have paused. Oh, drawings for the school. No, frate, hai să vă zic, frate, despre ce e vorba, că și despre ce e vorba. Deci, fiți atenți, ăștia doi. Deci, cred că despre asta e vorba, că mă uit aici, am auzit și school. E și în 1990 și ceva. Da, probabil asta e. Deci fiți atenți, fraților. Băi și fete, m-am uitat aici pe internet și este ceea ce credeam eu că este. Frate, deci este un film de asta, nu vă recomand să vă uitați la el. Însă ăștia doi ce au făcut? Au făcut ce se face în America și lucruri pentru care v-am spus eu să nu mergeți niciodată în America. Adică poate ați văzut și voi pe la știri că ăștia în America merg acolo la școală și se împușcă ca nebuni. Adică e nebunie maximă să nu vă duceți niciodată acolo. Și ăștia ce au făcut, fraților? S-au dus, au luat puștile și s-au dus să-și împuște colegii. Există și un film, m-am zis pe chestia asta și niște filmări de supraveghere, m-am uitat la asta că, cum îi spune, filmul e destul de popular, nu mai știu exact cum se numește, dar e destul de popular și da, ăștia ce și-au omorât colegii și profesorii și după s-au omorât și ei pe ei, știi, adică și au scris totul, au făcut un fel de documentar ei, adică s-au filmat, au scris în jurnal, au scris toate chestiile astea, au fost nebuni, bro, ce zic, gen... Că știu că mi-amintesc că acum stai să dăm aici mai departe. Știu că mi-amintesc, fraților, că ăștia în filmul respectiv tot zicea polițistul Dylan sau ceva de genul, tot îl striga pe ăsta, știi? Adică băi, e nebunie maximă, fraților, mie chiar mi se pare nașpa rău de tot ce se întâmplă. Și na, să nu vă duceți în America. Cam asta este rezumatul acestei discuții pe care am avut-o. Nu vă duceți în America, bă. What you're about to hear may sound like a diary entry written by Charles Manson or some other serial killer. It actually ok, deci că ceea ce appeared in a diary kept by a young girl named Pearl Moen. Ok, deci că ceea ce urmează acum să auzim este ca și cum ar fi un jurnal de asta, un criminal în serie, dar nu, e jurnalul lui asta, Pearl Moen, care este o fată mică. Doamne, și începe cu am înjunghiat o femeie inocentă, băi frate. Ce că este ora 1 dimineața, deci practic ieri. It was absolutely fantastic. Murder, băi, fraților, băi, ăștia psihopați, man. Oh my god, ok, frate, o să dau schimb la chestia asta pentru că zice că am jucat de 20 de ori. Oh my god, fraților, bă, ce se întâmplă, băi, cu lumea din ziua de azi? Bro. Oh, let's go! Let's go! Femeia pe care a înjunghiat-o, fraților, n-a murit. Let's go, baby. Come on. Avea 17 ani, psihopata. Let's go, n-a murit aia, nice. Bro, de 21 de ore a înjunghiat o asistentă random, babă, și aia n-a murit, let's go. Pearl had been hiding behind the bushes in a park where the victim and her date were wrapping up their evening. When the woman's date left to use the bathroom, bro, deci că asta se ascundea undeva într-un parc după un tufiș și asistenta asta a avut un date, adică era afară cu vreun gacic sau ceva de genul și când ăla s-a dus la baie, asta a ieșit și a înjunghiat-o pe asta, băi, nebună. Bro, și după a plecat crezând că e moartă, dar nu n-a fost moartă, let's go. Mamă, și după și-a luat jurnalul și a scris acolo cât de tare e, băi, psihopaților, bro. Come on, man. While her victim survived the horrific attack, Pearl remained on the run for 3 months before law enforcement finally caught up with her after a neighborhood association handed out flyers with a sketch of Pearl. And eventually Pearl a fost găsită, fraților. Called the police and report that she believed her daughter matched the description of the suspect seen in the flyers. Mamă, fraților, și după gen, nu se știa că e Pearl asta care a făcut crima, știi? Însă s-au făcut anumite flyere, s-au făcut anumite caracterizări cum ar arăta fata asta și chiar maică s-a luat, s-a sunat la poliție și a zis: cred că fiica mea se potrivește descrierii dumneavoastră. Bro, come on, man. Mamă, ce oameni psihopați, fraților. Doar în America vezi așa ceva. Au găsit jurnalul, bro. Ce ciudați, man. Ce ciudați în ziua de azi. Ce? What? Ci că mă simt bine că am înjunghiat-o pe ea pentru că n-am înjunghiat un copil sau un om mai bătrân? What? The victim said she was able to save herself because of her medical training. Mamă, și pentru că ea era asistența, a știut ce să facă, fraților, o fică a știut, nu știu cum să se bandajeze, nu știu ce, bravo, sora mea! Bravo! Adică ce că este un psihopată, ok, este o psihopată, ai 15 ani, numai 15 ani! Trebuia să închisoare pe viață și dacă se duce acum și o caută pe aia și o omoară, bro, a? După cine îi răspunde?
Mamă, dar mama aia, frate, vă dați seama, femeia eroină, bro. Gigi pentru ea, toată lumea în comentarii. Hai să vedem, numărul 1. Sunt curios care-i treaba cu numărul 1. 2018, an unnamed woman shared disturbing excerpts from a diary she claimed was kept by her obsessive male colleague for a whole year. Ok, deci asta e ceva, un jurnal ținut de un băiat care e de fapt a unei colegi. Hai să ascultăm mai multe. In the journal, her coworker apparently noted everything she had worn to work and told her how they'd spend their lives together. One of the entries even ends with the Bă, ok, ăla scria în jurnal tot ce purta ea la muncă, asta e ciudat. message, I'm coming for you, my love. Și mesajul, vin după tine, iubirea mea, I'm coming for you, my love. Vin după noi. The woman, who wished to remain anonymous, revealed she worked alongside the man for 3 years, but for the longest time, she never had any idea her coworker was interested in her. Ok, deci că a lucrat 3 ani lângă el, probabil era la o corporație de asta la birouri și nu s-a gândit niciodată că s-ar putea ca ăsta, gen, să-i placă de ea, știi ce zic? Adică să fie interesat, ca asta să fie interesat de ea, nu s-a gândit. It wasn't until the woman left the firm to start a new job that she claims he was arrested for camping outside her apartment for 3 days. Bro! Și că după ce ea a demisionat de la jobul ăla și a vrut să se ducă la altul, ăsta a fost găsit că stătea în fața apartamentului ei pentru 3 zile. Băi, vă dați seama, man, oh my god, ce psihopat, bro, Doamne, te rog să ia și ăsta de-aia închisoare pe viață. Her address was given to him by a worker in the HR department, resulting in him camping outside of her apartment for days. Bro. Bă, dar asta e ciudat, man, cum să faci, man, așa ceva, ești nebun, ai luat o razna. After getting the woman's address, the obsessed coworker left work at lunchtime, bought a bunch of things he thought would win the woman over, and came to her apartment, where he camped outside for days until a resident reported him. Ok, fraților, deci că după are încercat fraților să o recombine pe astea, bă, da, nu puteai să duci și zici că-ți place de ea? Nu era mai simplu, bro, bă, oamenii ăștia sunt nebuni, frate, am luat o razna, 100% asta se întâmplă în America, bro, vă zic, nu vă duceți în America niciodată. Revenim la videoclip. Deci s-a dus la asta și i-a scris niște scrisori de astea care credeau că o să o cucerească, că nu știu ce. Police made him leave the premises. The woman wasn't there. She was flying to another city to rent an apartment for her new job. Mamă, însă ea nu era acolo, s-a dus în alt... Mamă, ok, stai puțin că... Tare am impresia, fraților, eu râd acum ca prost, dar având în vedere că e o poveste aici, s-a întâmplat ceva nașpa. Deci asta s-a dus, a luat un zbor către un alt stat, către un alt oraș, pentru că trebuia acolo să închirieze un apartament pentru un nou job. Sper că nu s-a dus după ea. The man had also sent her his diary entries, which are pretty disturbing. Mamă, ce că i-a trimis ei jurnalele lui. They read as follows. February 23rd, Februarie 23, 2016. Wearing brown... Mamă, uitați-vă, fraților, că descrie cum a fost îmbrăcată în ceva rochie maro, bro. dress with silver buckle on belt. Bă, zice cum era cureaua ei, bă, ciudatule. Și că tocuri maro, nu știu ce, bă, ciudatule. You and blank were talking about that dumb show, Pretty Little Liars. I tried to get into it. Mamă, și zice că tu și un coleg de-al tău discutați despre serialul ăla Pretty Little Liars, este un serial în cazul în care nu știați. Bă, ăsta a scris tot, bă, dar ce-i neregulă cu omul ăsta, man? But after 2 seasons, I just couldn't take it anymore. Deci că a vrut să se uite și el ca să fie interesat pentru ea, dar după 2 sezoane a abandonat. Trebuia, frățiorul, să te uiți la serial decât să faci astea. It is some vapid crap. When we are together, I will introduce you to amazing TV and movies. Și că când o să fim împreună o să-ți arăt niște seriale tare. Da, mă, seriale alea Jeffrey Dahmer sau ce seriale? I know you won't mind staying home to raise our children properly. It is what women are built for, after all. Oh my Certainly God. you need to work now, but no fear, my love. I will take care of you the second. Oh my God, bro. Oh my God. Deja își făcea planuri, bro, că o să stai acasă, o să ne crești copii. Mamă, ciudatule. Mamă, frate, de sper ca asta să fie cea mai nașpa parte. Deci sper asta, că e el nebun. Sper ca asta să fie cea mai... Da, nu, mai sunt 3 minute de videoclip. Nu e asta cea mai nașpa parte, probabil. Already. I will lavish you with all you need to support, love, and cherish me and our children. March 29th, 2016. Martie 29, 2016. Wearing unknown. I hope you're Nu se știe ce purta. Bravo, frăților. enjoying your vacation. Oh my God, sper că îți place vacanța ta. I miss you terribly. Da, mi-este foarte dor de tine. Bă, tate, ce nu ai zis asta în față, bro? Bă, ce ciudat. This week will be pure hell, and I'm counting down the minutes until next Monday. Și că weekendul ăsta o să fie un iad pentru mine și număr minutele până la următoarea luni.
Bă, sper că ăsta a fost arestat. Adică 100% a fost arestat sau s-a întâmplat ceva cu el, dar sper că doar asta s-a întâmplat. I'm sure if you saw me there in the resort, your heart would have been bursting with love. Și că sunt 100% sigur că dacă m-ai fi văzut acolo în resort unde te-ai dus, inima ta ar fi fost plină de iubire. Da, sau de frică. Bă, ciudatule, lasă femeia în pace. Sorry for doubting you, but on that tiny chance that you weren't super happy to have me there, parentheses, I can't be part of your friend's wedding, right? I couldn't put you through that. Sometimes it seems like you're close to acknowledging our true love. Și că câteodată parcă îți dai seama de iubirea dintre noi. Frățiorul, nu știe că există și iubire între voi. Sometimes it frustrates me. Dar câteodată mă frustrează. Mamă, bă, ăsta e un psihopat, Sorry, fraților. but it does. Un I don't wanna be psihopat. mad, so I wait, but not forever, silly. Heck, this could be for the best. Mamă, deși că o să aștept, dar nu pentru totdeauna, silly. Adică ce? Ce o să faci? Seeing holy matrimony could be the push you need. I hope so, because I love you and you love me. Și că pentru că te iubesc și tu mă iubești pe mine. Ea nu te iubește pe tine, frățioră. Ea nu te iubește pe tine. Soon. November 23rd. Noiembrie 23, 2016. Deci asta e deja mult timp, că în martie deja își făcea planuri că o să aibă copii. Noiembrie 23 nici n-a vorbit cu ea, bravo. Who the hell knows? Și că wearing, cine naiba știe. How can you do this? Cum ai putea să faci chestia asta? Cum? How can Cum? you abandon our one true love? Cum ai putea să ne abandonezi iubirea? Asta s-a dus la alt job. How can you abandon our life together? Cum ai putea să ne abandonezi viața împreună? Nu, cum ai făcut asta? How can you doom our future generations to nothingness? What? Și că cum ai putut să distrugi generațiile viitoare? How? I am bereft without you, adrift at sea. Și că sunt nimic fără I tine. can't be without you. Nu pot să fiu eu fără I tine. won't be without you. Și nici nu o să fiu fără tine, alo, vezi că deja întregi măsura. Follow you to the ends of the universe. O să te urmăresc până la finalul universului. Calmează-te, frățio. Nu cred că e necesar să faci asta. Know that. I will find you and I will help you understand. For us. O să te găsești și o să te fac să înțelegi pentru noi. Nu cred că e necesar. The most important relationship ever. I see I need to take control. Și că trebuie să iau controlul. Bă, mamă, frate, sper că nu s-a întâmplat ceva prost. I wanted to wait for you, but I see that like other women, you need your man to take charge. Și că am vrut să... Cum îi zice? Am vrut să aștept după tine, dar văd că, la fel ca alte femei, trebuie să iau eu atitudine. Bă, ciudatule, pleacă-mă de aici. What has been sitting patiently, listening, watching, documenting you for posterity. After she shared these chilling diary entries with Imager and Reddit, the woman said she was able to finally move on with her life after moving to another city and undergoing counseling. In her Oh, ok, frate, deci fiți atenți, ăsta i-a trimis ei asta, adică nu erau de la poliție. A zis că femeia era foarte, foarte panicată, însă într-un final s-a mutat într-un alt oraș. Păi spune-mi, sora mea, te rog, că te-ai dus la poliție, te rog eu. Reddit post, she wrote, Ea a făcut o postare pe Reddit, de acolo a luat ăsta pastia. received these journals and pen, flowers, candy, and a huge stuffed bear from my former cubicle neighbor at a job I worked at for 3 years. As you'll see, the guy is freaking nuts. Our cubicles were next to each other the whole time I worked at the Mama, store. și aici explică, fraților, că în momentul în care a primit asta, a primit și niște flori, a primit și niște ciocolată și ea atunci a aflat totul. Ea nu știa totul. Deci ea nu știa nimica, fraților, și la un moment dat s-a trezit la ușă cu chestiile astea, cu jurnalele, cu toate astea. Bă, voi vă dați seama, men. Deci și că a lucrat lângă el timp de 3 ani de zile. Sora mea, de ce nu te-ai dus la poliție? Spune-te, rog, că te-ai dus la poliție. We were kind of friendly the first 6 months I was there. Then he asked me on a date. I very politely declined. Deci că a întrebat dacă vrea să meargă la un date. El a întrebat și a zis că ea nu vrea, da, i-a zis politicos. Very firm that I don't date coworkers and whatnot. Și că și-a spus că eu nu, cum îi zice, nu ies la date cu colegii de la muncă. After that, besides for a friendly hello, he said almost nothing to me. Și că și de atunci nu mi-a mai zis nimica, nu mai băgate seamă nu nimica. We were on different teams, so it wasn't a big deal to me. But after I turned him down, he started keeping this journal. Bă, uitați-vă și după jurnalul ăsta, după ce ea l-a refuzat, a început să ține jurnalul ăsta, ce ciudat, bro. Referring to the first entry, she added, "This entry also takes a turn into the crazy end. Up until now, he called me pet names and talked as if we were currently dating. This is the first time that he really reveals that he's planned the rest of our lives out for us." Mamă, și-a arătat, frățiu, că ăsta și-a plănuit viața, băi, The last ratat. 9 months of the journals get really bad, which are the entries you just heard. According to the woman, the man is currently in jail serving a 2 to 5 year sentence for an attempted kidnapping. Oh my god, numai 2, aoleu, fraților, e oribil. Și că l-a dat la poliție și are o sentință între 2 și 5 ani.
Oh my god, numai 25 ani, păi și când iese? Păi și când iese, fraților, cum adică numai 25 ani? Mamă, bă, ăsta îi trebuia închisoare pe viață. Băi, și fete, scrieți la comentarii dacă v-ați uitat până aici și dacă vă plac episoadele astea, pentru că mie mi s-a părut foarte interesante, dacă mai vreți să fac.